Federația Rusă. Federația Rusă este cea mai întinsă țară din lume. Este o țară care ocupă atât partea europeană, cât și partea asiatică. Analizăm partea europeană și nordul Asiei. 77% din totalul populației trăiește în partea europeană. Partea asiatică este populată mai puțin. Se învecinează cu 14 state, este cel mai mare indicator din lume. Are ieșire largă la mări și este un stat care deține enclavă. Enclava Kaliningrad. Deschidem atlasul clasa 11, pagina 34. Găsim Kaliningradul, enclavă situată între țările Baltice și Polonia. De fapt, ce este o enclavă? O enclavă este un stat, o etnitate administrativ-teritorială, înconjurat de teritoriul național al altui stat. Și Crimea. În 2014, Federația Rusă anexează Crimea, teritoriul Ucrainei. Analizând poziția economico-geografică a Federației Ruse, observăm că are ieșire la 3 oceane: Oceanul Atlantic, Oceanul Arctic și Oceanul Pacific în partea de est. Are ieșire la 12 mări și analizăm mările de nord, precum este Marea Kara, Marea Laptev, Marea Siberiei. În perioada de iarnă aceste mări sunt înghețate și pot fi traversate doar cu ajutorul spărgătoarelor de gheață. Pentru Federația Rusă, ieșirea la mări și la oceane este un avantaj, pentru că se practică transportul maritim, fiind cel mai ieftin tip de transport, sau se fac legături comerciale cu statele cu care nu are hotar terestru. Ca vecini puteți să observați că Federația Rusă se învecinează cu multe state, am spus, 14 state, cu state înalt dezvoltate precum Finlanda, în partea de est, Japonia, state înalt dezvoltate, și state mediu dezvoltate precum statele Baltice, Belarus, Ucraina, China, Kazahstanul. Cu aceste state colaborează științific-tehnic, întreține relații comerciale. Are o poziție favorabilă față de căile de transport terestru. Federația Rusă are un teritoriu vast și dezvoltă transportul feroviar. Maritim are ieșire la mări și la oceane și fluvial. Râurile mari sunt navigabile. Trec căi comerciale de importanță internațională. Următorul punct sunt condițiile și resursele naturale și începem cu relief. Deschidem atlasul clasa 6-7, harta fizică a Federației Ruse. Observați că avem un relief variat, alcătuit din munți, podișuri și câmpii. Câmpia Europei de Est, în partea europeană, este favorabilă pentru dezvoltarea agriculturii. Partea asiatică, precum podișuri și regiunea munților Verhoiansk, Cerski. În partea de est avem o regiune activă din punct de vedere tectonic. Găsim peninsula Kamchatka, vulcanul Cluciv. Analizăm imaginile munții Altai, munții Caucaz, podișul Siberiei centrale, câmpia Siberiei de vest, vulcanul Cluciv, munții Saian. Clima. Deschidem atlasul clasa 6-7, pagina 8-9. În față aveți harta zonelor climatice și observați că în mare parte teritoriul Federației Rusiei este amplasat într-o zonă temperată continentală, cu ierni care au temperaturi scăzute. Partea extremă de nord este în regiune subarctică, avem tundra și insulele fac parte din zona climatică polară sau arctică. Desigur, cea mai favorabilă regiune pentru populație, pentru dezvoltarea agriculturii, este zona temperată continentală în partea europeană. Resursele de apă. Analizând harta, puteți să observați că avem o rețea densă a resurselor de apă. Avem lacuri mari precum lacul Baikal, lacul Ladoga și Onega, aici regiunea Sankt Petersburgului, și râuri mari precum râul Volga,
Obi, Yenisei, Lena. Râurile sunt un avantaj pentru Federația Rusă pentru că sunt râuri navigabile, se practică transportul fluvial. Pe râuri mari se construiesc hidrocentrale, apa este folosită în diferite scopuri industriale. Avem imaginea râului Amur, observăm că se practică transportul fluvial, râul Volga, cel mai lung râu, Yenisei și lacul Baikal. Râul Amur, ne întoarcem înapoi la hartă, reprezintă hotarul dintre Federația Rusă și China. Resursele biologice. 45% din totalul suprafeței este ocupat de resurse forestiere. Este cea mai întinsă pădure de conifere, taigaua siberiană, în partea de nord a Federației Ruse sau în partea asiatică. Stepă avem în partea europeană. Resursele minerale. Federația Rusă este statul care dispune de un complex de resurse minerale. Este un stat bogat în resurse minerale. Avem resurse de fier, cărbune, uraniu, petrol, gaz, mangan, cupru, săruri. Așa, analizăm harta. Observăm prezența resurselor de petrol și gaz natural. Deschideți atlasul pagina 18-19, avem harta resurselor minerale și găsim principalele bazine carbonifere. Avem bazine carbonifere de cărbune superior și inferior. Kanskachensk este un bazin carbonifer inferior. În concluzie, putem spune că condițiile și resursele naturale sunt favorabile pentru dezvoltarea economică a statului. Populația. Deschidem atlasul, clasa 11, pagina 10. În atlas avem o serie de hărți care ne indică natalitate, mortalitate, bilanț, structura pe vârstă, pe gen. Le analizăm pe toate. Începem cu numărul populației. Este 144,5 milioane de locuitori. Pentru un teritoriu atât de vast precum este Federația Rusă, este un număr mic al populației. Din grupuri etnice, observăm că este un stat multinațional. Limba oficială este limba rusă. Speranța la viață este mai mică decât în statele înalt dezvoltate, 63 de ani la bărbați, 75 la femei. În statele înalt dezvoltate am observat că speranța la viață este peste 80 de ani. Densitatea la fel este foarte scăzută, pentru că cea mai populată parte este partea europeană. Are condiții bune, condiții naturale, bune de viață. Și gradul de urbanizare de 74%, un grad de urbanizare înalt, un deficit natural de minus 0,2%. În general, putem spune că populația face parte din tipul modern de reproducere, în care principala problemă este îmbătrânirea populației și se duce o politică pro-natalistă. Deschidem pagina 167 în manual și avem o figură 106. Observați evoluția numerică a populației în milioane de locuitori. Observăm că în anul 2012 numărul populației a fost în creștere. Tendințele către anul 2025 sunt în descreștere. Asta ne indică că natalitatea este scăzută și avem problema îmbătrânirii populației. La fel despre această problemă și ne vorbește figura 108, că cea mai mare parte a populației este de la 16 la 65 de ani. Și componența etnică a populației, observăm, aproape 80% sunt ruși, restul sunt alte etnii. Este un stat multinațional. Și religia este creștin-ortodoxă. Următorul punct este economia. După destrămarea Uniunii Sovietice anul 1991, Federația Rusă încearcă să construiască o economie de piață. Însă regiunile Federației Ruse se dezvoltă inegal. Cel mai bine este dezvoltată partea europeană, dar nu cea asiatică. Reformele din anii 90 au condus la privatizarea unei părți însemnate a industriei. În 2011 a devenit unul din principalii producători de petrol. Federația Rusă este statul care se axează foarte mult pe export. Este statul din Europa cu variate resurse naturale și cu un potențial economic înalt.
O să analizăm structura populației pe sectoare de activitate. Deschidem pagina 168, figura 110. Avem figura 110, structura populației pe sectoare de activitate. Observați că cea mai mare parte a populației este încadrată în sectorul terțiar sau în sfera serviciilor. 62 aproape de procente. 28% din populație este încadrată în sectorul secundar, în industria grea și industria ușoară, și 10% în sectorul primar, precum agricultura, industria extractivă, silvicultura și celelalte. Prima ramură este energetică. Analizăm atlasul clasa 11, pagina 21. În față aveți harta industriei electroenergetice. Așa cum am spus ceva mai sus că Federația Rusă este stat bogat în resursele minerale, energetica se axează pe resurse proprii. Federația Rusă ocupă locul 4 la producerea de energie electrică. Energia produsă, în mare parte, este în baza termocentralelor, pentru că Federația Rusă este bogată în cărbune, petrol, gaz. Așa, avem harta în față. Găsim principalele termocentrale. Sunt indicate cu roșu. Este Arhangelsk, Moscova, Nijni Novgorod. Hidrocentralele ocupă locul 2. 17% din energie electrică este în baza hidrocentralelor. De ce? Pentru că râurile sunt cu debit mare de apă și Federația Rusă dispune de o rețea hidrografică densă. Observăm hidrocentralele se construiesc pe râurile Lena, Yenisei, Angara. Avem hidrocentrală Sankt Petersburg și centrale nuclearo-electrice sau atomice care ocupă 16,5% și avem centrale atomice, sunt indicate cu negru, în regiunea de Sankt Petersburg, Moscova. Următoarea ramură este siderurgia și metalurgia neferoasă. Atât siderurgia cât și metalurgia neferoasă se axează pe bază de materie primă proprie. Federația Rusă ocupă locurile de frunte în producere de sau în extragere de fier, producere de oțel, fontă, cox. Metalurgia neferoasă, la fel, este bază materie primă proprie, produce aluminiu, titan, cupru, plumb, zinc, metale nobile. Analizăm, vă rog frumos, principalele centre de producere a metalurgiei feroase și neferoase. Așa, observăm centrele metalurgiei feroase și neferoase. Novokuznetsk, Chelyabinsk, Ekaterinburg și observăm baza de materie primă, precum este ferul și cupru. Metale nobile, aurul, așa avem aici regiunea de Blagoveșensk, Habarovsk. Industria constructoare de mașini și de prelucrare metalelor. Federația Rusă este statul care produce foarte multe utilaje industrial, tractoare, automobile, ocupă locul 14 în lume, locomotive, vagoane, nave pentru care ieșire la mări și oceane are porturi cu ape adânci, avioane și avem tipurile de avioane, Suhoi, Tupolev. Se dezvoltă industria electronică și electrotehnică în orașele mari. La fel se dezvoltă și mecanica de precizie. Analizăm centrele de producere a industriei constructoare de mașini. Avem principalele centre ale industriei constructoare de mașini precum Moscova, producție de automobile, electronică, electrotehnică, Kursk, Tambov. Ekaterinburgul este un centru principal al industriei utilajului agricol sau tractoare, se produc tractoare.